Salut, prieteni, bună ziua, sunt la curtea de apel unde vreau să vă arăt un alt borfaș din Ministerul de Interne. Ce faceți, domnule comisar? Cum e să fiți borfași? Vreți să scăpați cu prescripția? A? Cum este, domnul Ionel? Ia spuneți-mi și nouă. Cum e să fiți din ofițer de poliție borfaș? A? Cum e cu acea șpagă de 10%? A? Cum e, domnule Badea Ionel? Ia spuneți-mi, a? Ministerul de Interne, nu? Polițist borfaș. Nu vă rușine, eu știu că ați fost cu plicuri. Luați aici un plic. Ia uitați, un plic cu bani, nu? Că banii luați în plicuri, nu? A? Nu vă rușine, mă, borfașilor, că sunteți ofițeri în Ministerul de Interne, mă, borfașilor, mă. 100.000 de euro, mă, șpaga, mă, borfașule. Nu ți-e, mă, rușine, mă, când ai luat șpaga? Uite, mă, plicul, mă, borfașilor, mă, excrocilor. 100.000 de euro, mă, ai cerut, mă, Badea Ionel, mă. Unde e, mă, deviza lege și onoare, mă? Că la tine a fost șpagă și dezonoare, mă. Unde este, domnule polițist superior dintr-un minister al internelor, nu? În loc să căutați infractorii, ați devenit infractor, domnule comisar, nu? Cum e, mă, borfașilor, excrocilor? Spuneți, domnul Badea Ionel, șpaga, nu? 100.000 de euro ați luat șpagă? Să vă fie rușine, mă, borfașilor, mă, ofițer, mă, borfașule. Uitați-vă, domnilor, ăsta o să scape pentru că fapta s-a prescris. Acest borfaș, excroc, șpăgar, nu vă rușine, mă, șpăgarilor, mă, excrocilor, mă, 100.000 de euro mai ceru șpagă, mă, ofițer, mă, în Ministerul de Interne, mă, bode, ce ți-a spus, mă, bravo, mă, nu, ha? Borfașule, excrocule, vrei să scapi, ha? De pușcărie, nu? Ha? Ți-ai naibii de borfaș, de excroci? Zi, mă, Badea Ionel, mă, cum a fost, mă, cu șpaga, mă, 100.000 de euro, mă, ia, mă, plicul, mă, borfașule, uite, mă, aici plic, mă, ha? Nu vă rușine, mă, borfașilor, mă, și Ministerul de Interne, mă, sunteți, mă, borfaș, mă, excroci, mă, șpăgar, mă, șpăgarule, 100.000 de euro, uitați-l, domne, șpăgarul ăsta, șpăgarule, excrocule, borfașule, asta meritați, mă, ia-mă aici, îți dau o lămâie, mă, ia-mă, că la cât ai furat, ai s-a făcut greață, mă, borfașilor, mă, să vă fie rușine, mă, borfașilor, mă, ofițer superior, mă, în Ministerul de Interne, mă, borfașilor, mă, excrocilor, ți-ai naibii de borfaș, ai venit pe jos, nu, ha? Ca să pari un amărât, nu, borfașule, 100.000 de euro șpagă, mă, borfașule. Acesta a fost ofițerul mai, Badea Ionel, care la data faptei era ofițer superior din Ministerul de Interne. Acesta a intervenit pe lângă o firmă pentru a primi 10% dintr-un contract de 1 milion de euro. 10% însemnând 100.000 de euro. Ofițer superior care astăzi, în instanță, acest borfaș a spus așa că acest proces nu vrea să se mai continue, deoarece faptele lui săvârșite au fost prescrise. Deci, din cauza Parlamentului, Justiției, CCR-ului, Ministerul Justiției, știți, toți aceia, Tudorache, Tudorel, Toader, Stelian Ion, actualul ministru Predoiu,
ăștia scapă toți, pentru că n-au făcut nimic. Borfașii ajută alți borfași.